Salutare, eu sunt Clau și astăzi vă prezint cea mai bună cursă a tracker pe Ruby Nefrit cu camionul propriu. Cursă ilegală, trebuie să aveți skill 4, eu am 5. Bun, vă suiți în camion, eu o să pornesc de la Ocean Docks. O să prezint cea mai bună rută. Ocean Docks, luăm Tierra Robada, cea mai bună plătită cursă. Bun, ilegal cargo, este o șansă să primiți un antei de nou la ilegal cargo, dar pe eu am pățit doar o dată să vină poliția. Bun, aici văd din 2. Opa. Bun, aici facem stânga. Aici aveți grijă să nu vă băgați în aia. Dați așa frumos. Bun, la următoare facem dreapta. Este o cursă foarte bună, plătită, dar și faceți kilometri. Când este happy hour de la ora 20:00 până la 23:00, o să primiți un plus de bani, dar și la fiind happy hour, dar și la job boost primiți bani și dacă este jobul zilei primiți bani în plus. Când este happy hour, job boost și jobul zilei, o să primiți în jur de 600k, depinde de skill. Eu am skill 5, cam așa primiți 600k plus minus. Bun, aici avem autostradă, o să vă arăt și unde să aveți grijă să nu mergeți pe contrasens, că o să vă confiște permisul. Și spun că este cea mai bună rută. Este foarte multă autostradă, puțin drum normal. Pe autostradă mergeți cu viteză maximă, acum a fost pantă și n-am putut da. Aici pe stânga o să stea poliția. Dacă veniți pe contrasens despre LS, o să vă urmărească și o să vă confiște permisul. Aici când veniți înapoi vă suiți pe partea asta din stânga jos și o să prindeți viteza mai mare. Momentan nu sunt prea mulți tieriști, sunt 1000 de playeri, ora 12. N-am prevăzut camioane, dar acum 1, 2 și aia acolo a început. Bun, aici la intersecție o să facem la stânga ca să putem merge, nu știu, tot în față, dar trebuia să mergem pe contrasens sau să, dacă trebuia să nu mergem, era de ocolit cam toată partea aia acolo la autostradă. Dar rulăm pe aici și ajungem. Camionul acesta este Road Train-ul de 300 kk. Sunt stocuri infinite la DS. Are, nu știu, 7 zile, parcă în prima zi am dat 1300 km de astea, sau dacă am făcut questo. Nu mai am. Bun, deci la faza asta am greșit puțin, că n-am luat-o deasupra, am uitat la quest. O las pe aici pe deasupra, sau dacă vreți să ajungeți mai repede să nu mai ocoliți pe aici, o las pe contrasens, dar riscați să fie un polițist acolo la unde treceți, să vă confiște permisul. Mai bine nu riscați, mergeți safe. Bun, aici trebuie să facem la dreapta, urcăm în sus, dar când veniți înapoi trebuie să veniți pe contrasens aici. Eu așa vin tot timpul, că n-am testat altă rută, să văd până ați putea veni. Eu cred că pe acolo așa pe sus, dar nu o să mai ajung la ruta mea. Dar coborâți pe aici, aveți grijă să nu vă loviți cu alți camionagi. Eu când vin acolo încetez să nu mă bag în alții. Și pe acest episod vreau să spun la toți tiriștii pe server să hai să mergem măcar noi pe benzile noastre aici pe ruta asta, cum a fost asta cu Infernus. El în loc să mă ferească tras pe mine, dar cam tir versus Infernus, ia ce am făcut, ești nebun. Opriți pe loc, apăsați
Alt sau click și vine remorca. Hai să mă bubui dacă tot. Că tu ești băiat. Ăla văd că aici e un exemplu de player care n-are ce face pe server. Dar să stice jocul la alții. Dar nu, cu dați slash un report. Conduce necivilizat. Pac îi dă warn. Apoi o să liniștească. Bun, și ajungem aici. Aici la Terra Robat aveți benzinărie, acolo este pentru reparat. Hai să vă și arăt. Aici puteți repara camionul, dar să nu intrați mai mult de dată că vă blocați, că nu este... Sunt coliziuni, adică nu... Văd că nu vrea să mi repară. Bun, dacă v-am ajutat cu această rută, spor la cât mai mulți bani, a fost Clau, dați un like, un subscribe pe data viitoare, pa, pa!